pun, e carrot. A plecat? A, da, să-mi pun asta pentru că început pe mine. Nu arată rău. E puțin, vreau să-mi pun emeraldele. Unde sunt emeraldele? Emeralde, am emeralde! Trade. Asta. Ce e? Leatherwork. Ce e asta? Ce e asta? Bă, nu mai vreau. Dă-te naibii că tu îmi dai căcaturi. Nu aveam ce să fac cu ele. Bă, da, făi. Emeraldele, unde sunt? Am emeralde. Ce căcat e. Ce câte emeralde am? 34 de emeralde am. Vreau o lamă. Trade. Ia, să văd ce pot. Ce asta? Bă, nu-mi dai nimic bun, dă-te naibii de aici. Îmi dă cineva ceva bun, că eu nu mai văd chestii bune pe aici. Tu ce-mi dai? Îmi dă pantaloni. Vezi că îmi dă pantaloni. Una vreau, te rog. Continuăm. Bă, dar tipul ăsta mi-a dat ceva bun, clar. Tocmai am fost eu, nu îmi dă nimic bun. Pâinică. Face bun. Bun. Nu-i rău. Începem chiar bine, că acum îmi dă chestii mai bune. Ok. Bun. Mă dureau afară. Nu am nevoie de ea. Thank you. Stai puțin. Nu. Nu pot, măcar nu pot. Spawn point set. Nu, patul meu. Că nu mai am. Mă, zici că credeam că vrea să mă scuipe la mai. Mamă, ce-i trăgeam una. Nu-și vedea zilele de-i trăgeam una, dacă mă scuipa. Le omuram pe ambele, vrei să te mint? Vreți să vă mint? Omuram pe ambele, că... uite, bună, Nina, tântărin, haide, cealaltă casă, nu-ți mai list. Puf. Aici mai fost, dă-te. Unde e deschis, mai fost. Închis. Ce căcat e asta? What the heck is this? Poate să-mi trebuiască, nu sunt sigur. Ce este ceva? Ambele duc aici, mamă, ce... Când că e al Iron Golem, mamă, mă omora. Deci deschis. Acolo nu... Tu mai pleca de acolo? Nu mi-a lăsat nimic. Am emeralde. Fermierule, am emeralde. Dai tu măcar ceva bun. Vreau să văd. Pâine! Mele! Cookie! Stai aici. Nu, aici mi-au cât mai multe emeralde. Nu adventure, creative. Bun. Să mi le pun pe astea și ăsta și aici. Să le pun pe ăsta, pe ăsta, să pun ăsta,
Asta să-l arunc să pun ăsta. Ăsta să-l arunc să pun ăsta. Ăsta să arunc să pun ăsta. Ăsta și ăsta să... Ok, acum hai înapoi. Ăsta, aici, ăsta afară, ăsta afară, ăsta afară, ăsta afară, ăsta aici. Și aici vreau să-mi pun emerald. Și aici părțile emeralde. Și stecuri. Dude, come on. Mere! Cookie! Cu plăcere. Stai să-mi iau emeralde de asta înapoi. Da, asta nu m-am gândit la asta, căcat. Afară îmi pun. Mai dau și asta afară. Ok, mi-am dat de... Bă, te super la că dorm cu tine că am un pat. Îl pun aici. Dorm și eu cu tine. Nu zgai sau alte chestii, dar ăsta era singurul mod în care pot să dorm. Pa! Adio! Aoleu, mă, că s-a spart ceva. Dă-te! Te sparg, bă, deci te sparg. Ia uite ce ai făcut, mă. Ia uite ce ai făcut. Vina ta! Muie! Poftim! Cât mai multă pâine! Că mă cam îngrașă pâinea, dar nu se pune. Clay. Hai că nu mă mai interesează aici. Și să sparg și patul ăsta. În fine. Dude, mi-e foame, what? Așa, un cake, vreau să verific. Cake. Bun. O să te sparg. Sorry. Ce e asta? Presupun că e bun. Vreau să văd. 2 de stone am. Ce căcat! Aoleo! Urăsc! Na! Și le dau pe astea afară. Așa, bun. Ce vrei, fată? Asta. Văd că îmi dă chestii... îmi dă blocuri, dă-te naibii de aici. Nu-mi place că îmi dai blocuri, ești nesimțit. Afară cu foi, mi-am emeraldele înapoi. Și blocul ăsta, cred că mai țin. Torțele astea o să le vreau afară și mi-a luat emeraldele înapoi. Bun. Eu am plecat de aici, nu rezist. Bun. Emerald. Emeralde. Dau emeralde. Bă, dau emeralde. Dude. Dau emeralde. Asta e ăla care mi-a dat pantalonii. Sorry, bro, n-am nevoie de tine. Că se după...
what the? Aveam un pat lime. Da, în fine, nu contează. Altă ușă închisă. Dar aici parcă mai... Da, aici. Vreau emerald înapoi. Și dau afară lemnul ăsta. Și vreau emerald înapoi. Yeah! Aoleo, nu mai găsesc pe nimeni, iene, pe nimeni. Bă, la nimeni nu mai vrea. Bă, dar nu găsesc. Ideea e că găsesc, dar nu-mi place ce dau, dacă mă înțelegeți. Nu prea îmi place ce dau. Aici a fost la cu play-ul. Aici a fost necesitatea care îmi dădea căcaturi. Meraldie! Meraldie! Tu ce-mi dă? Aia, știi că ăla cu pantalonii, dă-te naibii. Stai, mai e ceva sus, cam văd. Nu. Bă, uite mă că mai e în partea aia, dă-te. Stai puțin. Mai cine... Aici am intrat, țin minte. Ce că vreți, mă? Așa, mă, plecați, să nu vă mai văd. Cuțu! Mere, zic eu, mere. Măr. Come on, I have apples, măta. Bă, la el... Bă, stai, bă, am... Emeraldie. Ăla cu pantaloni nu poate deține atunci. Aia a fost acolo care m-a trădat, du-te naibii. Am mai văzut turnul ăla mare acolo. Hai să mă uit odată. A, uite-l, da, uite-l. Mai e un oraș aici. Lângă mai e un oraș. Foarte bun, sper, care mă ajută. Nu-mi dă căcaturi. Bă, am emerald de 3, tu ce mi-ai dat? Nu, ești aceeași nesimțită, aceeași proastă, cum vrei să zic. Ce? Da, asta aceleași case. Am mai fost aici, dude? What the fuck? Cum mă plin direct? Da, am mai fost aici. Dar n-am fost în turnul ăla, dita mai turnul, what the hell. Unde e turnul, brodere? Turnule, uite-l aici. Oh, uite oaie. Ce faci, fate? Apples. Ce căcat să-i dau? A, măcar n-am ce, super. În fine, eu am venit ca să mă urc în turn. Ia uite, are drum. Stă aici, regele țăranilor, vreți să vă mint, cred. Bar n-am, nu știu, are și Guardian, măi, da. Uite că pot să mănânc ce căcat. Și aș vrea să-l sparg. Și eu pe unde urc, mă scuzi? Mă, dă-te naibii de aici. Ia uite că am și ocolit. Tot altundeva, what the hell. Cum să nu mai vorbiți? Se pare mie că e ceva ciudat. Uite, chiar, uite un chest. Mamă, câtă pâine am să-mi pun și în cap.
Na, altă pâine, fericic. Bă, da, ăștia mănâncă numai pâine, țăranii sau chinat. Wow! Hai, stai că vreau să mă arunc. Mă arunc! Yeah! Fermierule, ce-mi dai? Ce-mi dai? Stai puțin, 34. Ce-mi dai? Același lucru, același... E același? Mai vreau niște torte cu bubugodele. Așa, thank you. Mulțumesc de torturi. Asta e puțin, punem puțin o pauză. În fine, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Și să dați share, mă ajută extrem de mult. Și noi ne revedem data viitoare.